și bine ați revenit pe canalul meu. Vreau să încep acest videoclip prin a spune că nu aveam de gând absolut deloc să filmez ceea ce filmez acum astăzi pentru voi. Aveam o cu tot altă idee de videoclip și vreau să fac ceva super fun și super fancy și mă rog, aveam outfit-urile în cap, erau gândite, erau hotărâte, aveam ideea de videoclip, doar că din păcate săptămâna asta a fost atât de nebună și atât de aglomerată și n-au decurs lucrurile așa cum vreau eu și cum plănuiam eu și cum așteptam eu să meargă și asta mi-a mâncat foarte mult timp și energie și din cauza asta, sincer, nu mi-am dorit decât puțin timp pentru mine zilele astea, puțin timp în care să mă relaxez și eu și să mă simt așa ca un om, dacă se poate. Și asta și m-am gândit, dacă tot vreau puțin timp de relaxare și puțin timp pentru mine în care să fac ceea ce îmi place și să mă răsfăț așa un pic, să mă simt reînnoită, de ce să nu vă iau cu mine? Așa că astăzi avem părul prins în coc, machiaj super minimalist, avem chiar și pijamale și vreau să vă arăt ce fac eu într-o zi când vreau pur și simplu să mă relaxez, să mă destind, să mă odihnesc fizic și mai ales psihic. Și am zis că dacă tot fac eu treaba asta, de ce să nu o fac sub forma unui tag? Pentru că am văzut că umblă pe YouTube un tag care se cheamă Me Time, adică timp pentru mine, timp de relaxare și zic, trebuie să fac eu acest Me Time tag împreună cu voi și să vă iau împreună cu mine în acest journey, în această călătorie de relaxare și de revigorare. Și prima întrebare, what do you watch or read during me time? Adică ce urmărești sau ce citești în timpul acestei perioade de relaxare? Ce vreau să vă spun e că dacă am timp și mă pot deconecta mental complet, atunci prefer să citesc o carte. E pasiunea mea, îmi place foarte mult să citesc, îmi plac foarte mult romanele, mai ales cele, nu știu, thrillere psihologice cu crime, cu polițiști, mă captivează, mă fascinează și de obicei asta îmi place să citesc. Dar dacă nu am foarte mult timp la dispoziție sau dacă simt eu că nu pot să fac așa un switch mental complet, nu mă pot deconecta cu totul, atunci îmi place să citesc de obicei bloguri. Citesc bloguri de modă foarte mult, am câteva fete pe care le urmăresc cu drag și îmi place mereu să văd cu ce idei noi mai vin, cu ce idei de outfit-uri, cu ce editoriale. Mă pasionează foarte mult treaba asta cu moda, cu stilul personal, știți? Sau dacă nu, atunci mă uit pe YouTube, tot așa am câțiva youtuberi sau mă rog câteva youtuberițe, să le spunem, preferate pe care le urmăresc mereu. Și în același timp, pentru că eu nu pot să fac o singură chestie deodată, chiar dacă mă relaxez, nici atunci nu pot să fac doar o singură chestie, mai am în general pe fundal un serial. Și de obicei las Netflix-ul să meargă, serialul merge pe fundal pe televizor și eu între timp fac ce mai am eu de făcut. Și acum urmăresc un serial care se cheamă The Good Wife, se numește în română O nevastă perfectă sau O soție perfectă, ceva de genul. Știu că a rulat și când eram eu mai mică, rulat pe Hallmark, mă uitam împreună cu mama. Și chiar dacă am văzut eu serialul atunci, am uitat cam tot sau poate n-am urmărit eu episod cu episod, dar cert e că acum când mă uit, parcă e totul super nou. Și e un serial foarte fain, chiar dacă e mai vechiuț, eu vi-l recomand, dacă vreți să vă uitați, e și pe Netflix și pot să spun că vă ține așa cu sufletul la gură. Iar uneori, așa ca un, nu știu, răsfăț ultimate, să zicem, mai scot de la naftalină reviste în română pe care le-am adus de acasă. Pentru că uneori mi-e dor pur și simplu să mai citesc ceva în română și mai ales eu crescând cu reviste de modă, pentru că nu erau atunci bloguri de modă și nici atât de mult website-uri de modă, erau revistele. Îmi place uneori să le scot și să le mai răsfoiesc, să mă mai uit, să mai citesc diverse, nu știu, chiar și dacă sunt mai vechi, mi-aduc aminte de moda din 2010 sau ceva de genul, sunt nostalgiile astea ale adolescenței. Și da, câteodată când vreau să fac o mică plăcere, asta fac, mă uit prin reviste. A doua întrebare, what do you wear during me time? Sau cu ce te îmbraci în timpul acestui timp pentru tine? Păi, cu ce mă îmbrac? Cu ce mă îmbrac sunt de obicei chiar ceea ce port acum, pijamalele astea cu bulinuțe, mi se par absolut adorabile și sunt foarte, foarte comode, sunt super plăcute la atingere, au așa un material ca un fel de flanel foarte subțire și molicel, așa, se simt foarte bine pe piele. Și mai ales îmi sunt foarte dragi pijamalele astea pentru că le-am primit de la mama mea
Și asta, nu știu, sporește așa senzația aceea de confort și de relaxare și cumva parcă mă simt ca acasă când le port. Și uneori, de fapt de multe ori, pentru că aici e foarte des frig și am nevoie de ceva mai substanțial, așa, ca să mă simt toată încălzită și corcolită și răspățată, mai adaug acest halat moale, roz și pufos. Este, nu știu, imaginați-vă dacă ați putea să purtați un marshmallow, o bezeală din aceea moale și pufoasă, exact așa se simte halatul ăsta. Și mi-e foarte drag, l-am primit cadou de ziua mea, v-am mai spus eu despre el și de fiecare dată când, așa, parcă vreau pur și simplu cumva să mă ascund de lumea de bună de afară, îmi pun halatul ăsta pe mine și mă pun așa pe canapea sau în pat și cumva tot stresul și toate gândurile acele negative parcă se topesc. A treia întrebare, what are your me time beauty products? Care sunt produsele de frumusețe pe care le folosești în timpul pentru tine? De multe ori eu profit de acest timp nu doar pentru a face un alta, cum ar fi să citesc sau, mă rog, să mai... Uneori chiar mai și lucrez pentru blog sau pentru YouTube. Eu tot le consider în timpul meu de relaxare pentru că nu mă stresează în general chestiile astea. Dar mai profit de acest timp și pentru a-mi face câte un mic ritual de frumusețare la mine acasă. Și în general fac, dacă vreau să am grijă de tenul meu, fac un ritual complet de curățare a tenului, pun și o mască, pun și o cremă hidratantă după, adică așa fac o ședință de răsfățare afectiv totală. Și în general ceea ce folosesc eu sunt produsele de la Holy Land Cosmetics, vi le-am mai arătat, v-am arătat și când am făcut acel clip cu produsele mele preferate de primăvară. Încă sunt super mulțumită de ele, cel puțin această Super Lotion este super bună, evident, dar curăță fața foarte bine și nu o deshidratează. Eu având tenul mix, practic nu am nevoie de ceva foarte, foarte dur și mai ales iarna tenul meu chiar mă strânge și se usucă destul de tare, așa că asta e super bună. Ce mai folosesc, ce mai văd aici? Mai am această mască, se cheamă White Peel, mă rog, nu e ambalajul ei original. E o mască de peeling, practic, după cum îi spune și numele, dar e un peel enzimatic, ceea ce înseamnă că e mult mai blând cu fața decât unul grunjos. Și eu, în general, prefer aceste peeling-uri. Așa. Și ce mai am aici și absolut ador firma aceasta, e o firmă pe care o întâlnesc foarte des în Amsterdam, nu știu, poate e și în afară, dar eu aici o găsesc foarte mult, se cheamă Rituals și în general produsele de la ei sunt tocmai făcute pentru a-ți crea un fel de mini spa la tine acasă. Și acest unt de corp, Balancing Body Cream, mă rog, cremă e mai consistent, așa să spunem, mai mult ca un unt de corp, este Ritual of Ayurveda. Ayurveda, dacă știți, este acea știință indiană a, mă rog, uleiurilor esențiale, mirosurilor și cum se conectează ele cu starea ta de spirit și cu starea mentală. Și în general, dacă vreau să mă simt bine, mă dau cu crema asta de corp, miroase absolut demențial și relaxant și frumos, are un parfum așa foarte natural. Și miroase a Indian Rose and Himalaya Honey, deci trandafir indian și miere himalaiană. Da. Probabil că asta miroase, nu știu, nu pot spune că am așa un nas de fin încât să recunosc mirosurile, dar e un miros absolut superb și super, super reconfortant. Și cred că până la urmă despre asta e vorba în acest me time. Așa, mergând mai departe, current favorite nail polish, adică oja preferată în momentul de față. Oja preferată în momentul de față, e și pe degetele mele acum, e această ojă super, super sclipicioasă și fun și distractivă, așa. E aceasta, de la Essie. Și se cheamă A Cut Above, adică o clasă deasupra, un nivel deasupra. Mă rog, e toată ea super fancy, așa. Dar ceea ce apreciez eu foarte mult la oja asta este că, spre deosebire de majoritatea ojelor cu glitter, cu sclipici, asta chiar are sclipici. Mult. Adică, știți, în mod normal trebuie să dați așa vreo 5 spre 9-10 straturi până când chiar se pic de ceva sclipici pe unghii, pentru că în mod normal e doar oja aceea transparentă, lacul transparent și foarte puțin sclipici. Ei, aici nu e cazul. În general, 2, maxim 3 straturi sunt arhi suficiente. Și ține.
când spun că ține, apoi țin oja asta, chiar și de dat jos e destul de greu. Dar, da, ideea e că mi se pare super faină și așa distractivă și ușoară cumva. Așa mă bine dispune de fiecare dată când o văd. Chiar și poate dacă sunt eu super serios îmbrăcată și stau super serioasă la birou, mă uit așa câteodată și văd manicura făcută cu rozul ăsta așa ușor sclipicios și parcă deja mi-e ziua mai bună. Așa, mai departe. What do you eat or drink during me time? Ce mănânci sau ce bei în timpul tău de relaxare? Acum cu mâncatul e destul de simplu. Ceea ce îmi place mie foarte mult și ce mă reconfortează și îmi dă și energie în același timp e puțină ciocolată neagră. Nu cred că trece ziua fără să mănânc un pic de ciocolată neagră în diverse forme. Acum am nimerit niște batoane super bune de la un magazin de produse organice și sunt niște batoane așa subțirele cu ciocolată neagră și mă rog diverse adaosuri. Unele sunt cu chili și cireșe, super bune, altele sunt cu quinoa, cu tot felul de, mă rog, superfood, super alimente din acestea pline de antioxidanți și chestii sănătoase. Și de obicei mănânc un baton din acela întreg, dar mănânc suficientă ciocolată. Și ceea ce mai fac de multe ori este să beau o cafea cu lapte sau dacă e super târziu seara, atunci un ceai negru cu lapte. Mă rog, și acela are cofeină, dar nu atât de mult încât să nu mai dorm. Și în general îmi pun eu ceea ce fac într-o cană de asta super mare. Avem cănile acelea cu his and hers, dar sigur eu am mereu pe al lui Alex, că zice nu. Tot timpul e mai la îndemână cumva canării și parcă e mai bună așa cafeaua din ea. Și da, îmi fac câte o cană de asta mare de cafea cu lapte, eu fac cafeaua destul de tare, că după aceea pun lapte peste și în general pun puțină sare, puțină miere și mai pun, depinde dacă am chef așa să mă, nu știu, să intru într-o atmosferă mai crăciunistică, să spunem, pun și scorțișoare sau diverse alte condimente care se pun de obicei în acel chai latte pe care îl fac indienii. Mie mi se par super bune și în cafea. Dar da, nu e nimic ce mă relaxează mental, mai ales ce mă ajută să mă deconectez decât un latte super bun făcut acasă. Așa, mai departe, current favorite candle. Lumânarea preferată. O să râdeți de mine, dar eu nu prea sunt cu lumânările. Cel puțin nu cu lumânările parfumate și nici cu cele normale. În mod normal nu sunt eu această mare arzătoare de lumânări. În primul rând am un mic stres mereu în spatele minții, așa că dacă uit lumânarea aprinsă, mă duc și dorm, ia foc casa, nu-i bine. Deci e mereu chestia asta. Și plus eu nu reacționez super bine la mirosuri puternice, asta e o chestie de-a mea de când eram mică, nu suport mirosurile dulcege, deci la mine nu, cu vanilie, cu de-astea, nu facem de-astea în casă, că nu e bine, nu-mi plac, îmi dau și o stare așa de rău fizic și greață și nu. Așa că dacă cumva pun o lumânare parfumată, trebuie să aibă un miros super fresh, în general de citrice sau o verbină, iarăși îmi place super mult cu miroase. Așa că uneori asta mai folosesc. Sau cel mult mai folosesc acest suport de lumânare, care mi este foarte drag, mi se pare foarte elegant și foarte frumos și da, într-adevăr, când aprind o lumânare chiar și neparfumată și o pun pe acest suport, nu știu, parcă dă așa un aer mai fancy și mai plăcut întregii camere și da, contribuie așa la starea de relaxare. Ok, next, do you ever have outdoor me time? Adică îți petreci acest timp de relaxare vreodată și în afara casei? Da. Da. Pentru mine e foarte important și uneori pur și simplu am nevoie de acest me time, de timp doar eu cu mine, chiar în afara casei. De foarte multe ori prefer să mă duc să mă plimb pe canale, mai ales dacă e frumos afară, ador să fac treaba asta, să mă plimb singură pe canale. De obicei mă opresc la o cafenea, am o cafenea preferată italiană, se cheamă Il Momento. Dacă sunteți în Amsterdam, să treceți prin Amsterdam, musai să mergeți pe acolo, au o cafea superbă. Și de obicei mi-au o cafea de acolo și mă duc și mă așez pe canale, pur și simplu mă uit la lume, la păsări, la bărci, mă uit cum trec bărcile. E, nu știu, foarte deconectant pentru mine și dacă aș avea un parc mai aproape, bun, am un părculeț în fața blocului, dar mă rog, nu mă duc să stau în părculețul ăsta mic unde se joacă copii, nu e foarte relaxant. Dar dacă aș avea un parc mai mare, mai aproape, sigur, mi-ar plăcea să merg acolo. Mie, în general, îmi place să fiu
singură cu gândurile mele, n-am nicio problemă să fiu în natură, dar da, acest outdoor de obicei, în cazul meu, e mai mult în oraș decât outdoor propriu-zis, adică în natură, efectiv. Următoarea întrebare, would you ever go see a movie alone? Te duce vreodată la film singură? Da. De ce nu? Fără absolut nicio problemă. Mi se pare super ok să te duci tu cu tine la un film, nu știu, poate ai chef să te descarci emoțional și te duci la un film și să plângi acolo, să sară cam așa de pe tine și da, nu, poate nu vrei să te vadă și altă lume cunoscută. Sau nu știu, poate pur și simplu vrei să vezi o comedie super faină și super stupidă eventual, dar la care să râzi foarte tare. Și why not? Te duci, ții așa o găleată mare de popcorn sau nachos, eu sunt nachos de obicei, și bagi în tine acolo și ești fericită și te uiți la film. Și mi se pare super fain, adică timp de 2 ore nu trebuie să te gândești la nimic, pur și simplu ronțăi ceva bun și te uiți la un film fain și cu asta basta. Nu ai de luat decizii în acel timp, nu te stresează nimeni, te deconectezi, îți închizi telefonul eventual și ești doar tu cu tine. Mi se pare super fain. Și cred că un pic, asta e și esența acestui me time, cred că este vorba mai ales despre a-ți oferi ție acel timp în care nu trebuie să te gândești la nimic, pentru că da, toți avem stresuri, toți avem probleme, unii mai mari decât alții, în mod clar, dar cu toții ne putem oferi acest răgaz mental, măcar, nu știu, o oră, 2 pe zi, pe săptămână, când puteți, când aveți timp, în care să nu trebuiască să te gândești la probleme, ci doar să te concentrezi un pic pe tine. Bun, și acum că am dat-o în filozofii totale, hai să mergem la întrebarea următoare. Întrebarea nouă, favorite online shop. Magazinul online preferat. Pentru mine am diverse, dar așa, am, nu știu, 5-6 magazine preferate și aici undeva este ASOS. ASOS e magazinul meu online preferat, cumpăr de la ei angro, nu știu, probabil că le susțin economia de una singură, dar e un magazin super fain, au 1.000.000 de branduri și au produse și mai ieftine și mai scumpe și mai, nu știu, etic produse dacă te interesează asta și mai affordable pentru toată lumea, mai, nu știu, poți să găsești absolut tot ceea ce vrei, de la haine basic, la blugi, gești de piele, rochii de seară, accesorii de păr, au absolut tot ce dorești, deci la mine ASOS e ASOS rules. Și în afară de ASOS, ce mai folosesc eu? Uneori mai cumpăr de pe site-urile astea mari, gen Nordstrom din UK sau ce mai folosesc? House of Fraser uneori, tot așa din UK, doar că astea automat știu că înseamnă că sunt depozit în altă țară și cu expediere aici. Și cam, da, cam asta, nu, să știți că nici nu petrec atât de mult timp cumpărând, mă rog, în ultima vreme, încerc să fiu cu minte, dar nu mai petrec atât de mult timp făcând shopping online. Bun, dacă vreau să fac shopping așa cum ai face la muzeu, adică, ce frumoasă e chestia asta, dar lasă, lăsăm frumos acolo, da, intru pe Moda Operandi, pe Net-a-Porter, în general, pe site-urile astea cu design și pot să stau acolo așa jumătate de ore și să fiu, da, ce faină e chestia asta sau aia și cum le vreau eu pe toate, dar o să le las acolo. Mai departe, favorite me time music, muzica preferată în timpul acestui me time. Iar o să râdeți de mine, dar eu nu sunt atât de mult cu muzica. Nu știu, am anumite melodii preferate, în general ascult foarte mult rock and roll, chiar mult, dar nu în timpul în care vreau să mă relaxez. Și în general nu ascult muzică pentru că, v-am spus, eu deja am mereu un serial pe fundal, un film pe fundal și atunci nu mai pun și muzică pe deasupra să facem așa o nebunie încât să nu mă pot relaxa absolut deloc. Bun, acestea fiind spuse, da, în general mai ascult Erykah Badu, spre exemplu, are un vibe așa foarte fain care chiar mă ajută să mă relaxez. Și uneori când am timp de relaxare, dar așa mai mult mental, nu neapărat acel unwinding în care practic ești aproape intrat în comă la final, ci o relaxare așa mai, care să dea și energie la final, ascult Cumbia. E o muzică super faină și așa parcă te ajută să shake your worries away și chiar o recomand. Întrebarea 11. How would you spend a kid-free day? Cum ai petrece o zi liberă fără copii? Foarte simplu. Nu am copii și nici nu plănuiesc să am în viitorul previzibil.
Așa că, da, nu știu, hai să reinterpretez un pic întrebarea asta ca să nu sar cu totul peste ea și să spunem cum îmi petrec o zi fără Alex, pentru că, da, el fiind în principiu soțul meu și colocatarul acestui apartament, suntem tot timpul împreună și câteodată e fain să mai ai și un pic de timp așa pentru tine însă. Cum aș petrece acest timp? Dacă vreau să fiu singură, atunci stau acasă și fac ce v-am enumerat mai sus, sau ies afară, ies în oraș, mă plimb, mă super relaxez, trec prin câteva magazine, în general avem o stradă cu magazine aici în Amsterdam, așa, magazine cât vezi cu ochii și în general intru așa prin câteva cât am eu chef și nu-l trăs pe el să facem așa ceva. Sau mă văd cu prietenele mele câteodată, nu știu, eu consider și timpul ăsta cu prietenele tot me time, pentru că în general, prietenele mele toate îmi sunt apropiate. Eu nu am relații de cunoștințe sau de, mă rog, cercuri sociale largi. Nu, eu am câteva prietene, destule, slavă Domnului, dar foarte bune. Și când mă întâlnesc cu ele și stăm jos la o cafea și povestim 2 ore până se răcește cafeaua și vor să ne dea afară din cafenea, pentru mine asta e tot me time, pentru că e un timp care mi încarcă sufletul. Deci da, și asta aș face într-o zi în care, spre exemplu, nu sunt cu Alex. Și ultima întrebare, what else do you do during me time? Ce altceva mai faci în acest timp de relaxare, acest timp dedicat ție? Cred că am cam acoperit tot ceea ce fac eu. Da, v-am mai spus, uneori ceea ce fac este să am anumite ocupații legate de blogging sau de YouTube. Astea sunt 2 ocupații care mie îmi sunt foarte dragi și având în vedere că am început acest proiect de creație, să spunem așa, cam acum 1 an de zile, am avut timp să văd ce înseamnă pentru mine și da, uneori e foarte multă muncă și uneori sunt un pic stresată, dar de cele mai multe ori sunt activități care mă relaxează. Îmi place să mă gândesc la idei de postări, îmi place să mă gândesc la ce să vă arăt voi, ce să mai fac, ce să vă mai, nu știu, interesez, atrag, cum vreți voi să spuneți. Îmi place să editez poze, îmi place și să editez videouri când iese. Pentru că de multe ori nu iese din prima și atunci ieșim din această zonă de relaxing me time și intrăm în zona de ce nu vrei să mergi. Dar în general îmi place să fac și textele de pe blog, îmi place să fac și pozele de pe blog, îmi place și să scriu așa idei pentru că am acum un desk planner, un calendar cu mașini foarte mare pe birou în care îmi scriu așa idei și, mă rog, fac eu brainstorming acolo de una singură. Dar sunt activități care îmi plac și pe care le încadrez în acest me time, pentru că sunt hobby-urile mele până la urmă. Și cred că e foarte important să aveți niște hobby-uri sau măcar un hobby care să vă destreseze total și să vă relaxeze și chiar dacă puteți să-i acordați, nu știu, 20 de minute pe zi, la final să spuneți că yes, am făcut ceva fain, ceva ce îmi place, mă simt, nu știu, încărcat, pozitiv, de relaxat, cum vreți voi să spuneți. Cred că e foarte important. Bun, și acestea fiind spuse, acesta a fost marele videoclip de pe ziua de azi. Sper că am reușit să-l păstrez un pic mai scurt decât de obicei. Mi-a făcut foarte mare plăcere să-l filmez și, sincer, chiar sunt super fericită acum și mă simt, dacă se poate, chiar mai relaxată, pentru că am trecut așa mental prin toate lucrurile astea faine pe care le fac de obicei și care îmi priesc. Și mă bucur că le-am împărțit și cu voi. Și acum e rândul vostru, vă teguiesc pe voi toate și toți cei care vă uitați la acest videoclip să dați mai departe, să spuneți voi cum vă relaxați, ce faceți în acest timp pe care reușiți să-l dedicați vouă și dacă nu vreți sau nu faceți videoclipuri de obicei, lăsați-mi în comentarii, sunt super curioasă să aud alții cum se relaxează, ce fac, nu știu, poate aflu și eu niște chestii noi pe care pot să le aplic și care mi-ar fi și mie. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare și ne vedem săptămâna viitoare cu, sper eu, cu acel videoclip pe care plănuiam, da, și un mesaj, cu acel videoclip, cum spuneam, pe care plănuiam să-l fac săptămâna asta. Să rămână pe data viitoare. V-am pupat, să aveți o zi și o săptămână minunată în față până când ne revedem. Pa!